Suntem gata? Când... Da? E ok? Bună ziua! Sunt Ștefan Florescu, candidat independent la funcția de primar al sectorului 6. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru timpul acordat și pentru interesul pe care îl aveți pentru aceste abuzuri care se petrec astăzi la începutul campaniei electorale. Am aflat din presă despre decizia ANI de a mă declara incompatibil. Comunicatul transmis în mod intenționat cu o zi înainte a începerii campaniei electorale este o lucrătură politică instrumentată de o instituție aflată încă sub controlul portocaliu. Și aici mă refer la clanul Udrea-Cocoș. În ultimele 6 luni au fost efectuate controale repetate la firmele pe care le conduc. Am primit amenințări verbale și scrise. Și aici vreau să vă arăt controalele către societățile pe care eu le conduc, unde nu am primit nici măcar un avertisment. Deci societățile sunt... Nu am probleme în societățile pe care le conduc și în fundația pe care eu o conduc. Am procesele verbale și controalele, notele de constatare de la Garda Financiară. Vreau să vă spun că am primit scrisori de amenințare pe adresa fundației, pe adresa de acasă, scrisori de amenințare trimise din partea contracandidaților mei pentru a mă intimida pe mine și pe familia mea. Am fost împroșcat cu noroi în pliante și ziare și în filme trucate și aici vă arăt acest ziar instrumentat de primarul Poteraș prin Viorel Sima, un așa zis ziarist controversat, și un alt ziar ca să vedeți și dumneavoastră ce se întâmplă astăzi în România. Un alt ziar instrumentat de un alt așa zis ziarist controlat și plătit de primarul Poteraș. Au fost făcute filmulețe trucate, tăiate, montate și difuzate la un post de televiziune care cât de curând va fi închis. Acum sunt mobilizate împotriva mea și instituțiile statului. După ce candidatura mea a fost contestată la biroul electoral, sunt declarat incompatibil de către ANI. Să fie foarte clar, nu am fost niciodată funcționar public, așa cum susțin evaluatorii ANI. Nu m-am situat deci în incompatibilitate nici cu funcția de administrator al unei firme private, nici cu cea de membru de partid și nici măcar cu cea de director al Direcției de Administrare a Piețelor Sector 4. Contractul cu Primăria Sectorului 4, unde am activat, dovedesc această urmă de îndoială. Practic, nu am fost funcționar public, nu am de ce să fiu urmărit de Agenția Națională de Integritate. Toate sondajele de opinie realizate în urmă cu 6 luni de zile, cu 3 luni de zile, în ultima lună, arată că mă situez pe primul loc în intenția de vot a alegătorilor din sectorul 6. Reprezintă așadar un pericol pentru mafia portocalie, pentru clanul Udrea, Cocoș, Poteraș, Mănescu. Persoane care, de mai bine de 8 ani de zile, de când primarul Poteraș este la cârma sectorului 6, au făcut retrocedări controversate de terenuri și, practic, ei trebuie să plătească astăzi pentru cât au furat din sectorul 6. Sunt dosare penale pe rolul judecătoriei sectorului 6, unde primarul Poteraș trebuie să dea socoteală pentru furtișagurile făcute la nivelul sectorului 6. Mai mult decât atât, motivul real al verdictului ANI este teama de Ștefan Florescu că va câștiga primăria sectorului 6. Vreau să le comunic membrilor acestui clan, clanului Udrea, Cocoș, Poteraș, Mănescu, că acțiunile lor, oricât de dure vor fi, nu mă vor determina să renunț la candidatura mea la funcția de primar al sectorului 6. Nu voi ceda niciodată acestor presiuni și voi contesta această decizie ANI în instanță și voi acționa